Ok, salutare lume, eu sunt Dătlinu și bine v-am regăsit la un infovideo. Vreau să vă spun că pe acest canal nu o să fie numai videoclipuri în care voi vorbi, vor fi și videoclipuri în care nu voi vorbi, dar voi pune pe fundal no copyright songs. Și vreau să intrați în linkul din descriere, să dați share la un canal. Canalul este Crazy Gamer Minecraft. Vreau să dați pentru că este un băiat din 10, dacă îi zic să filmeze, el filmează cu mine, dar eu mă răzgândesc și da, s-ar putea să filmez cu el, nu știu, poate, nu zic că chiar o să filmez. Cred că am făcut și o cacofonie, dar nu contează. Deci intrați în linkul din descriere, dați share, subscribe la videoclipuri, like-uri și da, după cum v-am spus, nu o să fie numai videoclipuri în care voi vorbi, vor fi și videoclipuri în care nu voi vorbi. Mulțumesc pentru că ați urmărit acest videoclip și ne revedem data viitoare. Pa, pa!